Deci, apropo de cultură organizațională, eu cumva sunt de acord cu Dragoș la combinația asta, că trebuie să ai un anumit număr de oameni. Să vă explicăm de ce. Cooperativa 2.0 e creația mea și a lui Vlad Dulea, care fiecare făceam altceva în momentul ăla când am creat-o și am creat-o ca să avem un loc unde să venim cu drag la serviciu. Cumva cred că s-a păstrat treaba asta. Și am mai venit încă un coleg și l-am întrebat, eu cu Vlad steliști. Și l-am întrebat, e stelist? Nu mă uit la fotbal. E ok, nu se uită la fotbal, numai că nu-i dinamovist sau rapidist. A venit al doilea, e stelist? Da. Gata, băiatul nostru. A venit coleguță, nu mă uit la fotbal, e ok. Și tot așa până a venit Cosmin Sipoș. E stelist? Nu, rapidist. Tu-ți nați. Moment în care, ăla a fost primul challenge cu adevărat, că pare glumă, dar a fost primul challenge cu adevărat la adresa culturii noastre organizaționale. Cum integrăm un rapidist între steliști? Da, râdeți voi, dar știți ce greu e cu rapidiștii? Ceea ce ne duce la concluzia că probleme să avem, că soluții găsim și hai rapidul. Da. Avem un panel pe care mi-l doresc de foarte, foarte multă vreme. Cu precizarea că singura pe care nu am știut-o personal e Diana Vasile, pe care o invit aici alături de noi. Și când aveam o idee de panelul ăsta cu... Așa, aplauda, exact. Aveam ideea asta de panel și zic, bă, îmi trebuie un psiholog care să vorbească bine, care să... Am început să o urmăresc pe Diana, am citit ce o scris, zic, mă, e mișto. Dar nu știam personal, față de ceilalți papagalera, să zic. Și a venit momentul, doamna mea, care, doamna mea orde cu psihologie, cu alea, e super gravă, gagica, 27 de ani mă suportă, vă dați seama că e fiartă pe psihologie cu mine, pacientul e preferat, ce drecu. Și zic, auzi, îmi trebuie un psiholog la care să facem un panel. Deci în aproximativ 3 fracțiuni de secundă au zis Diana Vasile. În momentul în care zic, dăm numărul că vorbesc. Mulțumim frumos, doamnă. Bine ai venit la această casă de nebuni. Ai venit la fix, având în vedere meseria, da. Aluziva. Câți dintre voi nu știți pe aluziva? Nu ridică mâinea sus ca la aia cu corporatiști. Sunteți. Aluziva, unde ești, fată? Haide, vă rog frumos. Minunat ce face această făptură. Dacă nu o urmăriți-o pentru că e fenomenal. Influencer de făcut bine în viața noastră, o adorăm, o iubim și o respectăm. Ceea ce nu putem zice despre următorul invitat. Că-și pe gelul duminică l-ai iubi, dar te enervează. L-ai respecta, dar nu-ți dă spațiu de manevră, înțelegi? Dar cu toate astea îl adorăm, mă, înțelegi? Adică uite-te la ea, uite la ea. Cu domnul Alex Dincovici, care e ceva funcție de nu știu ce director e acum, pe nu știu unde, who cares? Că e Dincovici al nostru, înțelegi? Mă, ne știm de foarte multă vreme, am făcut niște proiecte împreună și ăsta e enervant. Dar mie îmi place să lucrez cu oameni enervanți pentru că te provoacă să faci chestiile mai bine. El aici în calitatea de, sper, antropolog. Ca să înțelegeți unde a ajuns meseria asta cinstită și decentă, ăsta e antropolog. Înțelegeți? Deci cam acolo suntem. Ieri mă sună următorul și ultimul nostru invitat. Și eu, îți dai seama, dintr-o formă de respect, zic, Doamne ajută. La care el zice, nu, Doamne ajută-te. Domnul Francis Dopu, părinte, poftiți, binecuvântează, ca să zic așa. Deci mi-ați făcut o poză, că panelul ăsta îl visez de foarte multă vreme. Acum, încă o dată, de ce am vrut eu să fac un astfel de panel? Pentru că pot, mă. Pentru că pot și pentru că am vrut să-i aduc pe oamenii ăștia, nu să se certe ca panelul dinainte, off. Și să discutăm despre, încă o dată, anul ăsta fac 50 de ani și îți din ce în ce mai, cum să vă zic eu, conștient și aproape hotărât că dacă nu înțelegem cum ne funcționează capul, vai de curul nostru. Și așa e și în marketing, dacă nu înțelegem cum funcționează capul clientului, aici aveți din toate perspectivele, să sperăm că o să fie o discuție. Și începem cu Diana,
Că Diana e singura care e în probe la mine, înțelegi? Chiar așa. Da. Doamna Diana, spuneți-ne, vă rog frumos, noi ca națiune suntem chiar așa tâmpiți cum părem? Mai mult părem decât suntem, pentru că nu știm să ne scoatem aturile în față. Chiar mă gândeam, ai vorbit așa frumos despre mine, iar eu, mă rog, nu că n-aș avea niște aturi pe care le pot împărtăși aici, dar nu sunt așa dezvoltă ca antevorbitorii mei. Și chiar mă gândeam că avem această impresie că oamenii care fac multe lucruri bune trebuie să fie și foarte de impact în public. Adică dacă nu îi vezi, ei nu prea există. Dacă nu se impun, atunci nu prea fac lucruri bune. Dacă nu șochează un pic, dacă nu ies în ochii tăi și ți arată ce fac, atunci nu prea. Adică, de exemplu, cred că o parte din ce înseamnă suntem tâmpiți este că realmente nu ne cunoaștem foarte bine și nu știm să dezvoltăm părți din noi, astfel încât să fim și mai eficienți și mai blânzi. Vorbeam mai devreme de to be kind. Cred că înseamnă și să fii compasiv, înseamnă și să fii empatic, înseamnă și să fii blând, înseamnă și să fii autentic, dar nu autentic în sensul de transparent, toate părțile din tine să se vadă dintr-o dată, și alea bune și alea mai puțin bune, și să fii așa brutal de sincer. Există modalități de a spune adevărul în multe formule și mă gândeam că atunci când am lucrat în companii, că dacă lucrez sau dacă vorbesc despre meseria mea foarte de bază, care este psihoterapeut și psihoterapeut de traumă, nu cred că fac vreun impact deosebit astăzi. Dar atunci când am vorbit în companii, oamenii au spus, dar cum să-i dau eu feedback șefului meu? Dacă e, cum a fost descris un pic mai devreme. Și când am împărțit feedback-ul în ce am de spus, oamenii au descoperit că există și formule non-violente de comunicare. Modalități blânde de a comunica propria părere, care poate să fie diferită și care să lase loc de existență și coexistență cu opinia celuilalt. Sigur că noi nu suntem foarte exersați să primim opinii diferite, nu suntem exersați să stăm cu emoții diferite, nu prea suntem exersați să acceptăm nu doar perspective, ci și trăiri. Și nu doar diferite între mine și tine, ci diferite în interiorul meu. Adică să-mi și placă și să-mi și displacă în același timp ce se întâmplă. Asta eu am înțeles cu brandul personal. Într-adevăr, în esență, în caz că nu v-ați prins până la vârsta asta și la ora asta, toți sunteți niște branduri personale care intrați în competiție cu alte branduri personale. Nu există altă variantă de a vedea lucrurile. Că altfel veneam toți dezbrăcați la nudiști, nu stăteați 2 ore ca Robert Ferraru să-și facă freza și să... Așa, înțelegi? Suntem branduri personale. Și eu așa m-am trezit, să știi, Cristi. Da, știu, eu, așa dormi. Și ce-a zis Dragoș, țineți minte că o zis la un eveniment că americanii au fost zis, tu ești singurul cu care putem vorbi, că ceilalți sunt așa, e o mare, mare provocare. Și în discuțiile și workshop-urile pe care le fac eu pe brand personal, că sunt foarte bun la asta, l-ai învățat pe alții, nu l-am face mie brandul. Mi-aduc aminte, adică pentru mine mantra principală e ce-a zis Pessoa. Pessoa, un portughez scriitor, care nu a vrut să fie scriitor, genial. Zice așa, port în mine cicatricile tuturor bătăliilor pe care nu le-am purtat. Apropo de brandul personal, care stă pe curul lui, în timp ce vede cum alții care sunt mai nesimțiți, care sunt mai proști, care sunt mai cretini, care sunt mai așa, primesc mai multă apreciere, primesc funcții mai bune și așa. Plouă afară, oameni buni. Trebuie să vă construiți brandul ăsta personal trăznit la dracu, că mai fain era să stăm acasă și să nu trească să avem presiunea asta. Vorbind de presiunea asta, mă duc la domnul Alex și îl întreb așa. Măi, domnul antropolog, de ce nu putem fi noi ca americanii, mă? Da. Am un răspuns pentru asta pe care nu știu dacă pot să-l spun aici. Câtă lume a văzut Balanța? Așa. Ăla e un film. Da, e... Câtă lume a văzut filmul Balanța? Da, mulțumesc, Cristi.
În Balanța este e o zicală despre americani, e cineva întrebat la masă ceva și la un moment dat omul se ridică și spune îl mai prost om din lume, americanul. Lăsând gluma la o parte, nu știu dacă ne dorim să fim ca americanii acum, nu știu cum sunt, dacă există un fel de a fi american. Deci nu cred că vrem sau că vrea cineva asta în primul rând. Nu cred, pe de altă parte, că americanii sunt într-un anumit fel. Cred că modul în care sunt, dacă ne uităm la, nu știu, cum suntem ca popor, o chestie pe care cumva o urăsc așa visceral, că mi se pare că în momentul în care vorbim despre popoare și încercăm să ajungem la o esența lor, în mediul academic se spune la un moment dat că ne autocolonizăm, adică o să avem tentația să spunem că românii sunt mai nu știu cum, suntem noi mai europsiți, mai cu tare avem niște probleme. Cred că modul în care au evoluat anumite națiuni în mod diferit sunt strâns legate printre altele și de instituții, de mediu, de lucruri la care au avut acces, dar nu cred că asta ne face cumva mai diferiți și nu cred că ne dorim să fim acolo. Da, eu aș răspunde la întrebarea ta, de fapt, cu concluzie take-away-ul ăla de minutul de la final, că poate lui după aia și nu mai am nimic de zis deștept, care că dacă tot suntem la o conferință de marketing și cum putem să facem marketing și de ce să nu mai facem ca pe vremuri, cred că operăm de multe ori în domeniul ăsta, acum nu știu dacă mai sunt neapărat și în zona de marketing, dar poate, cu premisa greșită fiind asta, că oamenii sunt într-un anumit fel și atunci noi trebuie să ne cunoaștem publicul și să vorbim pe limba lor. Ori dacă, din tot ce a zis Cristi până acum cel puțin, care cred că rezumă foarte bine o părere așa generală despre români, de oricum publicul nu mai ascultă, nu mai are răbdare să citească, nu mai e educat, nu mai cu tare. Dacă ar fi așa și am plecat de la premisa asta, atunci am comunicat numai cu, uite, poză, chestii din astea complet stupide. Problema din spate însă este că, și aici o noțiune care mi-e foarte dragă de ceva vreme, că am și o jucărie intelectuală de care m-am atașat în ultimul an, performativitatea, ceea ce facem are niște consecințe, creează niște lucruri acolo care poate nu existau înainte. Ori dacă noi ne comportăm cu toți oamenii cu care vrem să vorbim, ca și cum ar fi, așa cum îi descriu aceste statistici, mai, cum spuneam, prea puțin educați, prea puțin inteligenți, cu prea puțină răbdare, o să ajungem să ne creăm exact genul de public pe care credem că îl avem din prima. Și asta mi se pare că e o greșeală fundamentală, adică ar trebui să încercăm să schimbăm lucrurile acestea. Se vorbește mult despre, nu știu, cum TikTok-ul a brutizat într-un fel audiența și TikTok și Instagram toate Reels-urile pentru că oamenii nu mai au răbdare și atunci trebuie să le livrăm conținut de 3 secunde, că altfel nu se mai uită. Acum vă întreb și eu, dacă tot conținutul pe care îl vedem, 90% din el e format din ăsta de sub 10 secunde în care trebuie să vinzi repede din prima, că după aia omul nu mai ascultă, la un moment dat nici nu o să mai funcționeze altceva, pentru că toată lumea contribuie cumva la perpetuarea acestei forme de comunicare. Ori cred că dacă ne dorim să fim ca americani sau să avem alt gen de public, să lucrăm, să locuim printre alte tipuri de oameni, cred că ar trebui să încercăm să-i și creăm noi cumva sau să-i ajutăm să crească în direcția asta. Și cred că, de asta spuneam că e un fel de răspuns la întrebarea inițială, de ce nu suntem ca americanii. Cred că ar trebui să ne dorim și noi să comunicăm cu oamenii pe care am vrea să avem în față, să le acordăm, nu știu, respectul pe care am vrea să ni-l acorde și nouă și să încercăm să construim pornind de la lucrurile astea și nu de la ce spun statisticile și cum credem noi că arată, nu știu, the average Romanian. Că nu arată prea bine din date. Da, foarte frumos să vorbi, domnul antropolog, nu sunt de acord cu el. Eu cred că am ajuns la un stadiu, ca fiecare dintre noi, părerea mea personală, în care ar trebui să învățăm să nu ne pese deloc. Să nu ne pese deloc. Deloc. Pentru că altfel, dacă ne uităm în jur, ne pasă atât de tare, ne pasă mult prea mult de ce zic ceilalți. E o mizerie să faceți asta, părerea mea, care după cum vedeți mi se rupe grav. Și ai și o vârstă. Da, mersi. Mă ajută, știi? Ideea, eu așa cred și ascultați-mă, nu e că să fiu nesimțit. Învață să nu-ți pese deloc, că așa poți să înveți cu adevărat de ce trebuie să-ți pese cu adevărat. Încep de la nu ne pasă nimic și după aia învățăm să ne pese de familie, învățăm să ne pese de prieteni, că altfel de ce mi-ar păsa de ce zice Francis Doboș? De ce? Nu-mi pasă, părinte. Da. Stai că vin la tine, că am vrut să zic ceva, dar zic imediat. Mă duc în schimb la aluziva, că pe tine te las ultimul să binecuvântez. Alina, deci avem poporul pe care îl avem, da? Da. Tu cum faci, fată? Că tu cu poporul ăsta îți faci treaba și ți-o faci foarte bine. Ce vezi? Adică ți-ai pus niște ochelari de aia, niște filtre de astea de Instagram în care vezi ce fain e poporul ăsta, desfaci treaba cu el sau cum? Dă-ne ceva motiv de optimism. Cred că nu m-ai chemat pentru motivul potrivit, că dacă voiați optimism, nu știu. Eu am descoperit prin experiența mea pe social media că mă pot conecta cu oameni cu care am chestii în comun.
Am început cu parenting-ul, că eram singură, cu alăptat, colici, chestii, voiam și eu să mă conectez cu alte femei care sunt la fel de obosite ca mine. Și chestia asta a evoluat într-un mod foarte frumos. Am mai spus asta, eu vin dintr-o familie în care a face caritate e o normalitate. Așa am văzut eu la mamaie, mă punea să rup merdeneaua în două, să dau și la alții amărâții care n-au pachet la școală, de exemplu. Ceva foarte rudimentar. Și normal, când am început să capăt notoritate pe online, nu aveam cum să-mi ignor latura asta din mine. Am zis că vreau să mă folosesc, să spunem, de puterea mea din online, de faptul că pot să ajung la foarte mulți oameni, ca să fac bine. Chestia asta a venit organic. Pe principiu, câinii latră, ursul merge. Încerc să nu mă uit la toate nenorocirile care se întâmplă pe internet. Încerc să nu alimentez lucruri care mie mi se pare că se abat de la valorile mele. Eu cred în a avea răbdare, a ne educa, a avea o vorbă bună, a da o îmbrățișare, a nu judeca din prima, a nu cancela un om pentru un căcat mic pe care l-a spus, să încerci să-i anulezi toată cariera, toată existența, toată intenția, toată viața, nevasta, copiii și așa mai departe. Cred că sunt foarte periculoase lucrurile astea, ca multe alte lucruri au pornit de la o intenție bună. Adică să nu mai trecem cu vederea lucruri flagrante pe care le fac unii oameni dintr-o anumită poziție, ca formator de opinie, ca influencer, ca așa mai departe, numai că internetul are și puterea asta de a agrava lucruri care câteodată trebuie să rămână la nivelul la care sunt, nu trebuie umflate. Și atunci, dacă vrei tu, insiști, chinezule, să zic ceva optimist, pe mine mă bucură că în marea asta de content agramat și de oameni foarte furioși care folosesc internetul ca pe o platformă unde să ventileze despre propria nefericire și să mă înjure pe mine că am părul verde când poate el, nu știu, nu se înțelege cu nevastă sa sau eu habar n-am, nu știu. Dau un exemplu, nu sunt misandră, nu vreau să dau astfel de exemple. Fac eforturi să rămân concentrată pe oamenii care vor să-și folosească alea 2-3 ore câte stau pe Instagram și să facă un pic de bine. Ăsta ar putea fi optimismul pe care vreau să-l inspir acum. Nu știu dacă ajunge la voi, sper să ajungă. În marea aia de nebuni sunt câțiva și nebuni de aia buni, dacă vrei. Și eu acolo aleg să mă concentrez. Că dacă mă uit în alte direcție, m-am dus dracu cu capul, am închis instalatorul, auzi. Am închis Instagram-ul și m-am făcut instalator și gata, nu mai aștept nimic de la nimeni. Așa fac și eu. Mai rău. Măcar cu mine ești de acord, știi ce zic? Ați auzit că trebuie să înțelegem pe ceilalți, să ne facem timp și nu zic la mișto, chiar ar trebui să facem asta. Dar când, mă? Când dracu să mai facem și asta? Eu am o teorie cu viața măsurată în ore și e minunată. Dacă vreți, dau ore de consultanță aproape gratis. 500 de euro, nu-i... Am greșit foarte mult în viața mea. Băi, nu, cred că până acum vreo 3-4 ani am greșit. Că eram fan al toleranței. Trebuie să-i tolerăm pe rapidiști. Trebuie să-i tolerăm pe dinamoviști, înțelegi? Noi, steliștii, trebuie să-i tolerăm. Că săraci e și ei oameni, are și ei probleme și așa. Până m-am întâlnit cu domnul din imaginea alăturată. Și mi-a explicat o chestie pe care nu o să uit toată viața mea și pur și simplu mi-a schimbat modul în care privesc asta cu toleranța. Și aș vrea să te întreb, domnul Gelu, dragă, de ce nu ne recomand să fim toleranți? Pentru că toleranța e o chestie de putere între cel tolerat și cel tolerant. Da? Adică cel care tolerează stabilește limitele până la care cel tolerat este acceptat. Adică, bine, e ok până aici. De aici încolo, la revedere. Toleranța e o relație de putere. Nu, uite, eu îmi tolerez piatra la rinichi, dar nu o iubesc. N-am ce să-i fac, asta e acolo, să o ia naiba, Doamne iartă-mă, da, aș vrea mâine să nu fie. Mi-aș dori să nu fie. N-am piatra la rinichi, doar o ipoteză în momentul de față. Da, adică, toleranța în sine e o relație de putere. De foarte multe ori, și uite, ca să duc discuția puțin în zona de interes a oamenilor de aici, noi tolerăm segmente întregi de populație. Da? Atunci când promovăm tot felul de produse și așa mai departe. Dar nu-i valorizăm. Nu-i luăm în seamă. Sigur, ei sunt, însă pentru noi clientul principal este white, middle class Christian. Zice literatura de specialitate, așa îi numește literatura.
Și dacă o să ne uităm cu adevărat, o să vedeți că toți ne batem cam pe același segment. Ne batem pe middle class, white, Christian. Când dacă ne uităm la societatea românească și vedem cum a evoluat și cum va evolua în următorii 10-15 ani, ne dăm seama că unii dintre noi, dacă vom continua pe aceeași linie, nu vom mai exista pe piață. România, în momentul de față, spune că are nevoie de 1 milion de muncitori străini. Asta spune de 1 milion de muncitori, nu străini. Da? Populație din interior foarte puțină, de la 1 milion generație în 1990 nașteri, la 180.000 acum, trendul scădere. Da, avem și populație activă foarte multă care pleacă în afară, rezidentă, și atunci nu avem decât două soluții, o singură soluție pe termen scurt. Import de populație. Pe termen scurt doar atât avem. Cum se regăsesc ei în produsele pe care noi le vindem? Că în viitor vor fi vreun 1 milion posibil de familii. Da? Că mulți își vor aduce familii, cum și românii și-au adus, care vor fi în spațiu românesc. Voi vedea să înseamnă ce înseamnă pentru produsul pe care îl vinzi 1 milion de posibili clienți? Enorm. Da? Numai că noi trebuie să vedem chestia asta și să o atacăm deja. Să ne pregătim noi înșine, ceea ce vorbeam mai devreme, Doru și panelul Cultura Organizațională, da, multe de comentat vis-a-vis de ce au fost în panelul respectiv și multe de luat în considerare. Adică trebuie să ne gândim de fapt că ceea ce noi promovăm în momentul de față este creșterea companiei noastre prin promovarea diversității în cultura organizațională. Adică diversitatea asta nu e neapărat o chestie de human rights și că avem noi suflet bun, charity. Da, bun, e ok, minunat, facem și asta. Dar dacă stai și pui pe hârtie, smart economic arguments. Adică dacă pui pe hârtie, ai să vezi. Ce se întâmplă dacă tu targetezi mai bine în vânzarea ta minoritățile sexuale, minoritățile etnice, femeile, minoritățile religioase și așa mai departe? Ce se întâmplă? Când mă uit, spre exemplu, la marile economii, văd reclame special dedicate. Văd personajele care sunt în reclame, oameni care aparțin diverselor etnii, diverselor confesiuni, tocmai pentru a da un hook, da un cârlig omului și să zică, băi, it's me! Da, fondul sonor din spate, da, trebuie să fie divers. Singurii care au făcut chestia asta în ultima perioadă, după o discuție pe care am avut-o și sper să fie în sală, da, și am avut-o în taberele Biz, da, cred că erai și tu, chinezule, pe lângă noi, da, e băutura aia cu apă cu întuneric, da, care la un moment dat, după ce am discutat noi mult pe subiectul ăsta, da, au adus pe cei de la Mahala Raibanda și Damian Drăghici, da, să le promoveze produsul. Uitați-vă pe curba lor de vânzări. Și o să vedeți. Adică în momentul în care ne gândim foarte bine că, da, suntem semnatari ai cărții diversității, noi promovăm incluziunea, hai să da? Apropo, da, la nivel global e toată reflexia asta și de asta noul concept nu mai este CSR, Corporate Social Responsibility, ci e ACG, da? Respectiv Environment, Sustainability, Governance. Da? Adică, bă, tati, începe cu tine prima dată. Pentru că degeaba promovezi tu în afară tot felul de dude, dacă tu în interior ești, cum să spun eu, un homofob, un misogin, da, ai 80% din personal femei, dar în funcție de conducere sunt doar bărbați, asiguri doar un loc de rugăciune pentru creștini și dai sărbători dai libere numai de Crăciun, ăilalți Dumnezeu cu mila, da, și așa mai departe. Adică un rasist, asta asta nu mai spun eu, încerc să nu ating zona care poate fi considerată subiectivă. Da? Da? Și atunci, dacă stăm și ne gândim la toate lucrurile astea, ne dăm seama că, de fapt, în momentul de față, suntem total nepregătiți pentru ceea ce vine, total nepregătiți, și cu regret vă spun că mulți cei din sala asta, Doamne ajută cât mai puțin, peste 15 ani, dacă nu schimbă începând de acum, nu vor mai exista pe piață. Deci v-am spus că nu-l putem iubi. De la început v-am zis.
Auzi, acum câțiva ani m-am întâlnit cu un primar din Maramureș, primar de comună. Omul era primar de pe vremea comuniștilor și câștiga în comună cu 90 ceva la sută. Mă. Și la un moment dat, după mulți ani, mă întâlnesc cu el și era supărat. Ce-i, mă, Vasile, ce-i cu tine? Zice, bă, nu se mai poate așa. Mă. Bă, suntem în democrație, mă. Și eu în comună n-am democrație, mă. Și era zic, nu, e o problemă, că asta e, că așa e. Și mă întâlnesc după alegeri, era extraordinar de bucuros. Vasile, ce s-a întâmplat? Mi-am băgat democrație în comună. Cum ai că ți-ai băgat democrație? Păi am luat pe consilier și am zis, voi 400 de la ecologiști, voi 4 de la așa, deci consilierii lui i-au băgat în alte partide și omul și-a băgat democrație în comună, înțelegi? Și era foarte bucuros cu ăla cu 62%. Cred că așa se întâmplă și pe diversitate cu foarte multe companii. Pur și simplu am făcut icter când l-am auzit pe un CEO, eram într-o întâlnire la bere cu el și o sunat telefonul, zice, găsește-mă un țigan pe acolo, că trebuie să fim diversificați. M-am ridicat și am plecat instant de la masă. Adică el dădea ordine cu să se găsească un țigan în companie. Băi, e ridicol. Haideți să vă spun acum, știți, noi lucrăm cu grupul vulnerabile, în special cu romi, facem o tonă de lucruri și încercăm să oferim copiilor. Apropo, 50% din copiii cu care noi lucrăm nu sunt romi, 60% de fapt, nu sunt romi. Da? Și încercăm să le oferim un viitor mai bun și o facem asta pe banii companiilor. Da, dacă îți spun că am companii care au donat, punându-ne în contract explicit faptul că nu am voie să le menționez numele? Și vă spun și de ce. Da? Pentru că CEO-ul mi este prieten. Pentru că eu sunt o persoană publică și dă bine așa să nu-l supere pe gelul. Da? Dar nu vrea să se alipească cu țiganii imaginea. Și în momentul ăla rămâi șocat. Mari companii, n-are rost, n-am voie să le spun numele. Da? Că spune care e! Da? Însă, în momentul ăla rămâi șocat. Știi, și noi am avut o mare discuție dacă să luăm banii lor sau să nu luăm banii lor. În perioada în care am fost strânși cu ușa puternic, pentru că noi aveam de susținut 200 de copii pe an și ei se măresc în fiecare an, da? Numărul. Și eram strânși cu ușa, efectiv. Trebuia să plătești burse, să-i tutori, mentori, consiliere psihoemoțională, să lucrezi cu traume, să lucrezi cu părinții, să lucrezi o tonă. Deci pe noi ne costă undeva în jur de 700.000 pe an, euro, da? Să susținem copiii ăștia. Iar rezultatele sunt fantastice. Paranteză, ieri m-am întâlnit cu o puștoaică, am postat și la mine, da, de la Bacău, dizabilitate vizuală accentuată, oarbă, pe românește, da? Și a venit și mi-a spus că datorită vouă am învățat să zbor. E în programul nostru de 7 ani. Deci, cum să spun, a pălit tot. Tot a pălit. Adică eu m-am făcut atunci, m-am înghețat topită și am zis, bă, merită. Și atunci am zis, da, primul an. Al doilea an ne-am trimis la plimbare. Pentru că au fost alții care au venit și au zis, bă, nu. De data asta nu, adică, bun, înțeleg un an. Înțeleg că trebuie să te acomodezi. Dacă tu nu faci nimic în compania ta, ca oamenii să înțeleagă că, de fapt, tu susții viitorul unor copii și dacă etnia, habar n-am, starea socială e atât de importantă, fuck off. Da? Sigur, a însemnat mult mai multă muncă de la noi, a însemnat să tăiem bursele la copii și așa mai departe. Însă, schimbarea începe cu noi. E foarte complicat să ceri celorlalți să se schimbe în condițiile în care tu, același status vă sau mai rău, dar pune-mă un țigan acolo ca să fie și el la imagine. Da. Peste câțiva ani și închei, romii o să devină ai noștri. Da? Pentru că o să fie singalezii, o să fie, da, nepalezii, o să fie, da, toți ăștia. Dar automat romii o să devină mai ai noștri. Da? Însă nu uitați că noi avem probleme cu minoritățile care trăiesc aici de 1000 de ani. Să vedeți că nu o să facă primul o năzbâtie și nu e o chestiune de când. Nu e de dacă, ci e chestiune de când. Și să vedeți atunci. Da. Hai să vă zic despre Părintele Francisc. Deci prima dată când l-am cunoscut acum mulți ani, nu cred că mai aduce aminte. Dar, by the way, apropo, mă uitam... 2009. Băi, nebunule, mă. Eu, ca la să... biz. Da. Auzi, la cum a reacționat acum, dacă n-am ști că e părinte, am crede că lucrează la altundeva, ca să înțelegi, da? Deci,
I-am zis o chestie că am vrut să bag bățul prin gard și că părea simpatic, era așa și zic că îi bag bățul prin gard să văd cum reacționează. 90% dintre popi, părinți, cum vă numiți voi că nu, da, așa, reacționează urât la asta. Și eu zic ce o zis Luis Landero, un scriitor care mie îmi place extraordinar. Zice, eu sunt un ateu, dar un ateu nepracticant. La care Musiu începe să râdă, mă. Bă, dar râdea și zice, uite bă, ce tare, bă, foarte tare. Și eu zic, cum mă tare, că tu trebuie să mă bagi bățul prin gard invers, că ale, așa. Și zice, nu mă, frate. Și de atunci am avut niște discuții cu el, inclusiv mi-a recomandat să mă duc să văd mai multe biserici. Să așa. Și am zis, băi, ce trec la cap, tu dai ăștia afară. Lasă-mă să mă dea afară, că eu am o treabă. Revenind și mă uitam la tine când povestea Gelu cu White, nicio reacție. Middle, nicio reacție. Christian, adică, da. Deci, în primul rând, că toți îl iubim pe Francisc. Deci nu există unul care să nu-l iubească, poate doi dinamoviști. Suntem într-o criză de spiritualitate, cum zice o parte din lume, sau suntem într-o redescoperire a spiritualității? Că e creștinism, că e grec, că e budist, că e meditații, că așa. Și cu ce ne ajută asta în viața de zi cu zi? Adică să fim spirituali sau să nu fim spirituali? Ne ajută, ne încurcă? Suntem umani, dar lipsiți de umanitate. Dar problema nu e... că, da, vorbesc ca preot sau popă, cum vrei tu. Problema nu e divinitatea. Știi că toți îți livrează discursul că ești obișnuit cu limbajul popilor și eu eram obișnuit, ceea ce în mod normal se înțelege cu limbaj de lemn, dar așa cum există și în corporații. Adică m-am săturat de bullshit. Doamne, iertați-l! Am zis bine? Da. Bun. Adică, și atunci, nemai fiind eu convins, și atunci când predic, încerc să mă conving pe mine, în primul rând. Și am ajuns să... Știi că duminica de obicei se predică. Eu predic zilnic. Că de fapt, vorbind altora, eu mă educ pe mine. Adică eu încerc să educ și animalul din mine. Așa cum ți-am zis dimineața că mă duc la sală, sau nu, ieri, când am vorbit, că mă duc la sală să mai scot câțiva dragi din mine. Dar, dincolo de asta, cine e în criză? Toți suntem în criză. De ce? De spiritualitate. Cum este? Cum o vedem? Care este doza de superstiție sau de aroganță spirituală? De ce am râs de atei? Pentru că atunci când vin tineri, dar asta am învățat-o de la alții, n-am inventat eu apa caldă, logodnici, vin să se căsătorească și ei vin să ia, adică să facă o pregătire, să vadă despre ce e vorba din punct de vedere al bisericii. Eu zic că atunci când ei vin să se pregătească, eu îi descurajez. Adică știți bine despre ce este vorba. Încerc să-i descurajez că nu vrem să alimentăm ceea ce de fapt se și întâmplă. Asta am învățat-o de la un mentor al meu și care a călăuzit pe mulți. Și atunci măcar caută toate și motivele diferite. De ce îi face sau de ce n-ai face. De ce suntem diferiți. Acum eu sunt și paroh la Biserica Franceză, Sacré-Cœur, lângă Statuia Aviatorilor. Și e singura biserică unde se celebrează în limba engleză. Eu păstoresc, așa, dacă se poate spune, comunitatea de limbă engleză, unde, de fapt, avem Sri Lanka, India, adică acum americani mai puțini, englezi au mai plecat. Am liturghia care e sâmbătă seara la 6, mâine seara. E plină de peste tot, din Nigeria, din Africa, vorbitorii de engleză. Filipine. Cu asta ne confruntăm, apropo. Cui vindem? Că de fapt, ce, Evanghelia, nu? Adică ce, vestea cea bună, să fii misionar, că marți plec în Kenya 10 zile, la o misiune a noastră, a Arhidiecezei de București, avem câțiva preoți pe acolo, prin deșert, aproape de Etiopia. Vinzi, nu? Ce vinzi? Îl vinzi pe Hristos? Dar incamul care este? Adică, care este? Că primul lucru pe care mi l-a zis un profesor care l-am avut la Roma, care a fost director de bancă, era la pensie, din Opus Dei, nimeni nu-i perfect, el ne-a zis în 2008, când abia erau primul, sau pe atunci era prima generație de iPhone, de smartphone, a zis,
Aici este viitorul în mâna voastră. O să vă frigeți, dar o să vă facă și bine, depinde cum folosiți. Și a zis că nimic nu e gratuit. Și atunci cum nimic nu e gratuit și noi am sărit cum, iubirea, toate, și asta, da, cât costă iubirea, cât costă timpul pe care îl petreci, cât te costă adică îți costă viața ta, te costă și devine o investiție. Adică joci la bursă, la bursa. Și atunci faci o investiție, nu e în cripto, e în altă, adică materia este alta. Normal că în tot acest discurs de marketing, ce facem, care sunt clienții noștri, unde se duc la concurență și aici acum, aici sunt glumițele pe care le facem noi între preoți, să zicem. Bine, unii, că nu toți, sau nu le facem public, așa, dar mie îmi place. Că care e diferența? Sau ce faceți? Că mai fac cu Părintele Necula sau cu cine mai e? Zic, care e? Cum vă raportați voi între voi? Că eu îl invidiez pe el că e căsătorit, el mă invidiază pe mine că nu sunt. Adică care sunt... Da, dincolo de toate abordările astea, cine e cel care te locuiește? Adică ce vinzi? Adică ce propui? Eu vreau să fiu fericit. Dacă vreau să fiu fericit, toți vor să fie fericiți. Că aici, apropo și de pace, că se discuta în celălalt panel, adică vrem pace. Și după aia mă gândesc, și Putin vrea pace, da, cu condițiile lui. Atunci vreau să fiu fericit, orice nebun vrea să fie fericit. Dar care este momentul meu de fericire care devine relațional? Atunci când îl fac pe celălalt, oricine ar fi el, clientul, adică enoriașul, îi spui cum vrei, și care, de fapt, nu e din ograda mea, dar eu nu mă duc în ograda altuia, ci eu fiind fericit, alții vin, zici și mie, ce ai luat, de unde? Adică vreau și eu. Adică nu doar alea de club. Adică nu... Vreau de unde știi de alea? Vinul de împărtășanie, nu? Dar Da, adică, care sunt, nu la alea de club mă refer, la liniuțe, nu la... Adică, vreau și eu. Părinte, vezi că te adâncești, te afunzi, te afunzi. Nu intrăm în detalii, dar mai ascult și eu spovezile. Mai ascult și eu spovezi. Zic, și atunci cum îl vinzi pe Dumnezeu? Că dacă e plictisitor Dumnezeu, ceea ce nu este, înseamnă că dacă l-am plictisit eu sau alții înaintea mea, cum fac? Care este modalitatea mea de a-l propune? Adică m-am săturat de bullshift, atunci hai să... Apropo, care este modalitatea, nu de a-l face hipster, că nu, și asta e un alt pericol, că știi de bine, e un fel de Jesus de anii 70, așa, make love not war, dar despre ce este vorba? Adică e o manipulare ori la negativ, adică ori complex de inferioritate, ori complex de superioritate. Adică unde mă regăsesc să fiu bucuros fără să fiu agresiv și fără să încerc să câștig pe cineva. Și în felul acesta, ceea ce văd, vin singuri. Pentru că văd că nu am un interes. E interes, dar nu-l zic. Adică o fac așa pe... Dar nu, adică, efectiv, în sensul, nu mă interesează, nu caut cu din adinsul pentru că nu am un income, sau aici, dacă știi, cu popii, știi, cu marketingul e cel mai... Aici fiecare are propria artilerie și propriile gloanțe pe care să le folosească. Că popii, alea, bani, investiții și așa mai departe. Dar, adică, dincolo de toate păcatele pe care le au alții sau eu, zic, mai există altceva mai profund decât frica mea și decât egoismul meu, care să poată să treacă dincolo. Marketingul acesta, care pentru mine evident că e evangelizare, vestea cea bună și nu mai e doar un cuvânt, e un cuvânt care te locuiește și care pentru mine devine relație. În orice, pentru că lucrând la godporație, adică lucrând la godporație, zici, cum te trimite? Ți-a dat și instructajul? Că ați auzit de Domnul, vreți să vă spun două cuvinte? Nu pot să mai folosesc, adică orice abordare de-a mea o încep brusc. Nu mai fac introduceri așa, intru direct, cu buldozorul.
la predici. Adică mă interesează criza asta apropo de criza de umanitate, da, există peste tot, dar nu pentru că există doar în alții, există în mine. Și atunci eu încerc doar să mă domesticesc pe mine. Dacă reușesc să mă convertesc pe mine, vor veni alții. Pot să stau de vorbă cu tine? Poftim. Zicea că lucrează la corporație și am auzit o glumă, să zicem așa, că cum se numește botezul la corporația, orice biserică, o corporație, onboarding. Și cum se numește mormântarea, exit. Da. Deci ați auzit un părinte, popă, preot, cum se zice, că nu știu niciodată cum se zice, vorbind în termeni de marketing. Acum, o să începem încă o tură, teoretic trebuie să fim foarte scurți, dar al dracu că evenimentul nostru ne lungim când vrem. Da? Ideea e așa, marketingul trebuie să satisfacă o nevoie a consumatorului. Nevoile sunt de două feluri. Nevoi pe care le am și nevoi pe care marketingul le creează. Nevoia îi ori o gaură mare care trebuie umplută, ori o oală sub presiune care trebuie să refuleze. Eu așa cred că sunt nevoile oamenilor. Să zici, Domnul dă din cap, stai că îți vine rândul, nebunule. Acum, groapă în suflet sau oală sub presiune? Unde credeți că ar trebui să lucrăm noi ca oameni din industrie? Să-i ajutăm pe oameni din punctul ăsta de vedere, da. Și începem cu Diana. Poate e o întrebare grea, dar v-am lăsat așa, da? Eu am observat asta și dacă am schelete în dulap, cum se zice, ca om de marketing, astea sunt scheletele mele, că cumva am participat ori la adâncirea unei gropi în sufletul unor oameni, ori la băgarea mai multă presiune la oala aia care bubuie în ei. Cât mai scurt, doamna Diana, jumătate de oră maxim. O să încep cu o definiție foarte scurtă, așa, a nevoii. Și din nou spun, sunt psiholog, deci vin dintr-o perspectivă foarte interioară și atunci modul în care tu ai definit nevoile le-aș traduce în solicitări față de nevoile, de esența organismului nostru de a trăi și a se dezvolta. Și da, sistemul nostru psihic, organismul nostru, asta îți dorește să trăiască și atunci are nevoie să supraviețuiască și să simtă că viața lui rămâne, dar în același timp și că nu rămâne pe loc. Adică se dezvoltă. Și atunci aceste două nevoi nu poți să le separi. Dar le poți separa, și acum intru pe teritoriul meu, dacă există extrem de mult stres și, evident, dacă vine și o experiență traumatizantă. Și astea sunt două lucruri pe care eu le diferențiez. Deci nu toată lumea care e stresată este traumatizată, nu toată lumea care este traumatizată este doar stresată. Și uneori ne place să ne ascundem experiențele traumatizante în stresul acesta cotidian și furiile pe care le tot împărțim, ba pe social media, ba în relațiile dintre noi, ba prin criticile și demonstrațiile de putere pe care le facem unii față de alții. Și în același timp nici nu recunoaștem până unde este stresul foarte bun, foarte necesar și foarte dezvoltator și de unde începe stresul care realmente ne consumă și ne epuizează. Deci, din perspectiva aceasta, noi avem două nevoi fundamentale. Dacă putem să le recunoaștem, dacă putem să le promovăm, dacă putem să le definim, și aici eu am făcut un efort atât prin studiul meu, cât și prin cercetarea pe care am făcut-o eu în ședințele mele cu pacienții, cu clienții, dar și în cursurile pe care le țin, am încercat să împart aceste nevoi pe fațete, tocmai pentru ca oamenii să poată să dezvolte capacitatea de a și le împlini, tocmai pentru a putea să creeze și să dezvolte relații din ce în ce mai satisfăcătoare și să traverseze momentele de dificultate, să traverseze momentele de adversitate, să traverseze momentele de criză și de conflicte mai mici, mai mari, astfel încât să revenim la această echilibrare a funcționării care înseamnă și să trăiesc și să continui să mă dezvolt. Pentru că nu toți oamenii care trăiesc realmente sunt dezvoltați, iar din punct de vedere psihologic mai avem destul de mult loc. Adică ne dezvoltăm poate educațional, poate ne dezvoltăm, nu știu, financiar, poate ne dezvoltăm
nu știu, locativ, ne-am luat o casă mai mare, ne-am luat o mașină mai frumoasă, ne-am urcat în poziție de conducere, dar nu neapărat ne-am și updatat psihicul, cum mai formulez eu câteodată. Dezvoltarea aceasta necesită uitare și căutare înăuntru tău, pentru ca ulterior, în interacțiunea cu celălalt, chiar să simți o lejeritate și să nu îl obligi pe celălalt să-ți împrumute ideile sau să-ți ia ce ai tu de dat, ci să se simtă confortabil să ia exact ceea ce îi priește lui pentru nevoile lui proprii de a trăi și a se dezvolta. Și mă opresc. Da, îmi place de tine. Ai trecut proba, da. Câți dintre voi ați fost măcar la o oră de terapie în viața voastră? Doamna, n-ai clienți aici. Sunt impresionat, nici nu vreau. Aici nu. Dar bravo vouă, bravo. Dacă Sunt impresionată, am plecat. Un mârlan ca mine a făcut-o, ceilalți care n-ați făcut-o, n-aveți nicio scuză. Și nicio explicație. Pot să comentez un pic? Doamnă. M-am apucat de profesia asta când primii mei clienți erau străini. Primul client a fost australian, de nație, și manager de companie. Eu aveam 25 de ani, dânsul, el, avea 54. N-a avut nicio problemă, deci eram a doua zi după ce am călcat afară din facultate. Mult timp am lucrat cu străini, pentru că erau singurii care recunoșteau meseria aceasta. Eu fiind foarte devreme mă rog. Așa că astăzi sunt impresionată că oamenilor nu le mai este frică de terapie, deși mulți în interiorul profesiei mele spun: aoleu, oamenii nu vor să meargă la psiholog, se sperie că îl confundă cu psihiatru. Zic, stai liniștit, are cu ce să-l confunde. Pe vremea mea nu existam deloc și toată lumea făcea mișto de profesia aceasta. Și da, nu cred că oamenii trebuie să meargă la terapie, adică sunt psihoterapeut, dar nu, oamenii nu trebuie să meargă la terapie, oamenii trebuie să trăiască într-o societate care este civilizată, non-violentă și atunci nu o să aibă nevoie de psihoterapie. Mulțumim frumos. O să... Hai că ne-a ieșit să discutăm scurt fiecare dintre noi, e ok, suntem ceas nuclear. Domnul Dincovici, fii și tu la fel de scurt, ce să zic, deci, da, groapă în suflet, oale de alea, prostii de astea ce am întrebat. Da, la 4 și ceva trebuie să ajung să le vorbesc cu unor studenți de la filozofie, de terapie și psihiatrie. Hai să încercăm mai repede totuși, da, deci... Așa că o să stau doar 15 minute, că mai avem... Ne încadrăm acolo, văd 92, 90... Eu aș răspunde... Nu vreau să ne certăm. Cum s-a întâmplat în panelul precedent, dar cred că ne-ar prinde bine dacă tot a vorbit Gelul mai devreme despre străini și ai continuat și tu, despre ideea asta că trebuie să ne dezvoltăm și să creăm nevoi, să răspundem tot timpul la nevoi. Cred că asta e una din problemele pentru care există terapie, printre altele, faptul că trăim într-o lume și sunt niște teze interesante în filozofie, în aia continentală, mai ales despre ontologii multiple, care au fost preluate și în antropologie. Cred că există multiple tipuri de lumi în care trăiesc oamenii, asta în care suntem, n-aș zice că nu-i deloc cea mai bună dintre lumi. Și e un antropolog care îmi place mie foarte mult, Tim Ingold, care spune la un moment dat că, de fapt, ar trebui să învățăm, ca antropologi cel puțin, împreună cu alți oameni diferiți de noi, alte modalități de a trăi. Și cred că ar trebui să ne gândim un pic, să reflectăm asupra acestui lucru, pentru că paradigma asta a dezvoltării, în terapie sunt foarte multe orientări, să spunem, care pleacă de la niște premise care sunt foarte frumoase, sunt umaniste, oamenii ar trebui să se împlinească, nu știu, tendință către actualizare, lucruri de genul ăsta, dar în sociologie cel puțin e o teorie frumoasă a accelerării sociale a lui Hartmut Rosa, care spune că în societatea de azi cumva trăim într-o chestiune asta care e tot timpul accelerată și avem o presiune care pleacă de la state, care trebuie tot timpul să fie mai bune, mai mari, să creștem rata de cutare, produsul intern brut. Oamenii trebuie să învețe continuu acum, să se dezvolte, tot timpul e o presiune din asta să fim mai buni și spune Rosa într-un mod foarte frumos, problema e dacă te oprești din a învăța, din a te mișca, din a te dezvolta, nu e că rămâi pe loc, e că rămâi în urmă. Și nimeni nu vrea asta. Ori asta vine cu niște costuri emoționale, psihologice, sociale, umane, extrem de mari. Ori cred că oamenii n-au, nu știu ce seturi de nevoie, că eu poate am nevoie acum să mă duc la baie, întâmplător chiar am puțin. Pentru asta nu e nevoie să vine cineva să-mi vândă, nu știu, un dispozitiv portabil de mai știu eu ce, ca să pot să-mi satisfac această nevoie aici în panel, că pot să mă abțin, e ok.
Cred că nevoile alea, ce putem spune că sunt nevoi efectiv, sunt foarte ușor de îndeplinit, nu trebuie să vină nimeni cu produse, cu lucruri de genul ăsta. Toate sunt cumva niște artefacte create artificial peste ceva. Și ori dacă ne uităm tot timpul în termen de dezvoltare și de comparații, e o cursă în care nu o să ieșim niciodată, nu o să o câștigăm niciodată, o să fim tot timpul cumva pierzători, o să vină altcineva cu mai mult. Deci nu cred că e o groapă pe care trebuie să o umple cineva acolo, nu cred că e nici ceva care dă pe afară, se poate întâmpla să fie ambele lucruri în același timp, uneori cred că astea sunt niște consecințe ale unor acțiuni de genul ăsta, adică dacă plecăm de la premisa că avem multe grope acolo unde fie trebuie să mai săpăm, fie trebuie să mai punem ceva sau ales o presiune, trebuie să mai ridicăm un pic capacul, dar să avem grijă să nu ne bubuie, o să contribuim din nou la amplificarea asta. Cred că oamenii sunt niște ființe care au nevoie să trăiască în principal și cred că asta trebuie să ne gândim. Cum putem să trăim până la urmă mai bine și ce înseamnă asta? Poate nu e nevoie să învățăm tot timpul. Poate e nevoie nu de fericire, cum spunea părintele preotul, nu o să spun și popa, mai devreme. Cred că ce ar trebui să ne dorim, poate ar trebui să fim, nu știu, mai degrabă împliniți, mai, nu știu, în mai puțin conflict cu noi înșine și cu ceilalți. Eu m-am împlinit un pic. Eu în ultima vreme m-am împlinit un pic, e drept, îți mai rotofei. Antropolog, dar știe, aplaudați-l mă, când eu dat 3 citate, 4, deci omul știe cât e ceasul, da. Și o să rog pe Gelu să fie scurt. Da. Metaforic, fiecare dintre noi avem două rotițe. Rotița minții și rotița inimii. Noi folosim metafora asta în poveștile pentru copii pe care le-am publicat. Tot ceea ce cumpărăm și tot ceea ce facem sunt pentru că asta sau asta, inclusiv nevoia, ne este decodificată de minte sau de inimă. Multe lucruri pe care noi le consumăm, nu le consumăm pentru că mintea ne spune, ne decodifică că e nevoie. Știm clar că nu avem nevoie de aia. Știm clar că nu e nevoie. Știm clar că mai avem 3 care seamănă și că mă duc la altă nuntă și nu-mi trebuie neapărat, da unde sunt alți oameni, nu-mi trebuie neapărat altă rochie, că nu o să o vadă nici naiba. Da? Numai că inima, emoțiile, trăirile, vine și spune, da bă, dar trebuie să fii în rândul lumii. Da bă, dar o să te râdă lumea. Da bă, teama de penibil, dorința de apartenență la grup. Toată lumea are rochie nouă, dar ce eu trebuie să am rochie nouă? Dar influencerul, ăla, de fapt modelul, tot de aici vine, că rațiunea îți spune, bă, nu-i trebuie mă aia. Așa că noi, din păcate, sau din fericire, zic eu, da, suntem mai degrabă ghidați de inimă, de motorașul ăsta inimii, decât de minte. Nevoia de foarte multe ori ne este decodificată de inimă, nu de minte. Multe lucruri le facem din dorința de a fi acceptați, din frică de a nu muri, de frica de abandon, de frica de respingere și așa mai departe. Multe lucruri le facem pentru că asta. Adică în momentul în care îmi cumpăr o haină nouă și mă dau mare, mai am 3 haine noi, Doamne iartă-mă, nu e asta o problemă. Sau, bun, îmi vine întreținerea rațională, îmi vine întreținerea mai mică acasă? Nu! Din contra, îmi cheltui banii de întreținere pe haină. Da, mă, dar ăștia la muncă au zis, bă, ce mișto haină, mă. Și chestia aia pe mine m-a validat un pic. Acum, de ce? Și aici intervine zona mea. Pentru că, din păcate, noi trăim într-o societate în care validarea este destul de rară. Ce notă ai luat la școală, că ai avut teză? Păi am luat 7. Și Georgica, colega ta, cât a luat? Bă, dacă n-ați primit întrebarea asta, nu prea ați trăit prin România. Da? Adică întotdeauna trebuia să fie un termen de referință care era mai bun și aproape întotdeauna venea și chestia aia. Vezi? Tu n-ai ce are ăla. Și uite, muncește mai mult și face mai mult și drege mai mult și și de aici intervenea chestia. Da? Și atunci zicea, mă, da, mă, pot să o bat pe Virginica, sau nici nu mai știu ce nume am zis mai devreme, da? Dacă îmi cumpăr haina șmecheră. Și aia nu o să aibă. Că aveai nevoie de validare. Adică, din păcate, noi uităm că, de fapt, omul este un animal social. Da? Și că emoțiile sunt cele care, da, interconexiunea, interculturalitatea, umanitatea, da? Este cea care ne face cu adevărat să fim oameni. Nu întâmplător să spune că Dumnezeu nu veghează neapărat aici, ci aici. Da? Și când cele două lucrează împreună întotdeauna. Adică, cred că ți-a răspuns la întrebare. Dar cumpărăm mai degrabă nevoile sunt icișea.
Mai mult decât sunt Deci aici. gelul e o sursă continuă de epifanii pentru mine. Da? E păifanie, frate, zici și mie în țigănește. Bă, apropo, mă simt aici ca guță și salam la un loc. Ai un ecou și îmi vine să zic asta, pe bune, deci ai un ecou, deci auzi tot. Și îmi vine să-i zic, pentru domnul Chireso! Mulțumesc! Solo trebuia să zici. Deci, epifania pe care am avut-o e că, bă frate, deci eu, din suflet, îmi vine nevoia de a bea bere. Înțelegi? Deci, da, mulțumesc frumos. Deci acum când mă mai ceartă doamna că așa, zic, domnule, așa o zici gelul. Că din suflet îmi vine, Iar Doamne și ajută. înregistrarea. Eu vreau să mai zic ceva, scuze acum. Dar nu te scapă, mă? Nu atât de tare, am găsit resurse interne de autocontrol extraordinare. Uite, nici nu mai stau picior pe picior. Mi-am dat seama de o chestie interesantă și pe care are legătură și un pic cu discuția de mai devreme, că sunt lucruri pe care le facem, cum ai început tu discursul, pentru că pot. Pentru că pot, ăsta e cumva cu tot o altă direcție decât ideea asta de nevoi, goluri de umplut. Multe lucruri se întâmplă pur și simplu pentru că putem. Și aici are o paralelă pe care aș vrea să o trasez cu ideea de marketing și vândut produse și servicii. Cred că din nou ne uităm și chestia asta e împământenită în educație, poate prea mult, la toate lucrurile pe care le putem primi extra, nu știu, iPhone, microfone, ca la niște instrumente care pot face bine sau rău, dar sunt ceva acolo de care ne folosim. Dar ce cred că nu vedem suficient de mult este că orice fel de schimbare de genul acesta, care nu e doar schimbare de obicei în ce se întâmplă în jurul nostru, în obiecte, în lucruri la care avem acces, e dublată, e o chestie ecologică aici, care vine de la James Gibson, o carte din 1970, așa. Nu o să mai zic, că îți dau ție referința în privat, să punem pe lista aia mare de cărți. Mulțumim frumos. Deci, Așa. Ideea e că modul în care interacționăm cu lucrurile, cu lumea, depinde foarte mult, pe de-o parte, de lucrurile la care avem acces, dar asta nu sunt tot, dar și de abilitățile pe care le avem noi. E o noțiune interesantă acolo de affordances în engleză, affordanțe în română, e folosită mai mult, știu dacă s-au întâlnit oameni dintre voi în design, dar cum faci un design, creezi un obiect care să permită cât mai ușor utilizatorului să facă ceea ce trebuie cu el. Dacă vrei o ușă, de exemplu, pe care să știi că oamenii nu trag pe partea pe care trebuie să împingă, nu mai pui mâner, nu știu, pui o palmă, de exemplu. Ai creat eu spun în română permisivitate, așa am încercat să trag, o permisivitate, o capacitate de acțiune. Dar astea nu sunt doar în obiecte, sunt și în noi. Apropo de guns don't kill people, people don't kill people de mai devreme, I beg to differ un pic, pentru că dacă eu aș avea acum, în loc de un microfon, o armă în mână, din tot repertoriul meu posibil de interacțiuni cu mediul, ar fi și posibilitatea ca să folosesc acea armă. Poate e trag cu popcorn, nu contează. Dar e o chestie pe care nu aveam înainte. În momentul în care mi se eu cred că îți scapă rău fac... dacă a început cu în împușcat oameni cu alea cu... În momentul în care mi se permite o acțiune nouă, de exemplu microfonul ăsta, pentru că era la îndemână, am luat cuvântul și am mai prelungit. Greșeala mea că ți-am dat. Exact, am mai prelungit un pic termen. Dacă nu era aici, n-aș fi făcut asta. Ar fi trebuit să fac un efort suplimentar, poate mă gândeam de 2 ori. E foarte importantă și chestia asta, apropo de gol. Niciun gol acolo, dar deodată, puf, a apărut ceva în plus care îmi permite să acționez într-un mod diferit asupra lumii. Și pentru că potul ăsta e foarte puternic. Da, și pentru că pot, îți închizi și o închideți-mi microfonul ăsta, că deja, așa. Ai terminat? Aș mai fi zis ceva, dar mai mă opresc. Era să zic, du-te și termină, dar lasă, nu, e ok. Alina, salvează-ne, fată, zi tu ce vrei tu, că deja m-a omorât ăsta Ok. cu citatele. O să încerc să vorbesc repede și cu esență. Personal aș milita pentru mai multă etică și mai multă integritate pe toate planurile și în credință sau spiritualitate. Exemplu ar fi că mergem duminica la biserică și ne rugăm și luni drăcuim vecinii, de exemplu. Sau chiar de după, adică nici bine nu ne-a trecut, sau chiar în slujbă, asta zic, da? Deci, exact. Mergem la biserică, suntem pioși, ne împărtășim și după aia drăcuim și blestemăm, că aia și așa mai departe. Și asta mie mi se pare, în primul rând, o lipsă de integritate. Le-am explicat copiilor mei la un moment dat, integritate, alt cuvânt pe care l-auzim toată ziua. Dacă ești un om integru, faci același lucru și când te vede cineva și când nu te vede nimeni. Și atunci nu poți să fii tu, de exemplu, influencer, ți-o arzi în Bali, îți pui flori în cap și ți-ai găsit spiritualitatea
Și o înjur pe una cu fă în comentarii și o faci în toate felurile. Nu poți tu ca influencer să pretinzi că îți pasă de mediu, că aia și aia, dar ai 3 haul-uri pe săptămână în care cumperi fast fashion și iată, din punctul meu de vedere este o lipsă de etică și de integritate pe care o întâlnim pe toate planurile vieții. Chinezul mă ascult că mă enervez. Păi ce vorbești cu colegul acolo? Chiar dacă se spune cineva care consuma un produs de la o companie, dar l-a aruncat, dar n-am spus. Da, nu vreau să intru în polemici. Dar în principiu despre asta e și o vedem și în online la influencer, o vedem și în marketing și în viața de zi cu zi pe tot felul de planuri. Și problema la care ajung eu este că, ok, marketingul are ca scop banii, da? It's business. Însă mi-ar plăcea, sunt eu mai utopic așa, să nu mai folosim, de exemplu, aracet în filmările cu reclame la iaurt. Mulți oameni nu știu din afara industriei, da? Se folosesc tot felul de produse care nu sunt alea pe care noi le cumpărăm. Burgerul de la fast food e al dracu, el e de fapt de plastic. Nu e ăla pe care tu te duci și îl comanzi, că de-aia e scofâlcit în cutia aia și te ungi de maioneză pe degete. Pentru că de fapt ni se vinde încă de la început ceva ce nu e. Poftim? Emoție, exact. Îmi aduc aminte, iar cred că chinezul zice, aoleu, a luat asta microfonul, am crezut că zice mai puțin. Bun. Am pierdut controlul conferinței cu mult timp înainte, deci nu... În anul întâi de facultate am învățat la jurnalism, am făcut un an de publicitate și următorii 2 specializări la jurnalism. Și am învățat că, pe scurt, noi în publicitate nu vindem săpun. Vindem ideea de mâini curate, vindem o senzație, vindem o aspirație, vindem o nu știu ce. Ceea ce pot să înțeleg, că e un instrument până la urmă. Problema este că sunt atât de multe lucruri greșite care se întâmplă și în marketing, și în online, și în viața noastră, și în societate, când întoarcem privirea, când se întâmplă un abuz, când refuzăm să ajutăm oameni, deși nu-i mare căcat să întinzi mâna unui om la un moment dat în viață, când ai din belșug, dar ții totul pentru tine. Asta mi se pare mie marea putreziciune, dacă vrei, apropo de golul ăla din suflet. Cred că pur și simplu nu am mai simțit un așa mare gol dacă ne-am găsit în noi puterea de undeva să avem o vorbă bună, să nu mai bârfim, să nu mai furăm, să nu mai mințim. Acum zici că am devenit domnul Dobuș, mă iertați. Eu mai hipsteriță, așa progresistă, dar Asta e apropo... dezvoltarea psihică. Asta Da. e dezvoltarea psihică, Bun. adică nu mai mult, mai... Așa, nici nu mai știu că m-a întrerupt, mi s-a șters creierul. N-are nimic, oricum am vorbit prea mult. Pe scurt, să fim de comitet. Să fim de comitet. Etică, integritate și să dăm și noi o vorbă bună și un leu cui are nevoie. Atâta, asta v-am să zic. Dacă nu aveți o aluzivă în viața voastră care să există o relație de respect reciproc aici între noi doi, categoric, dar ați văzut cum o pocnit? Când o simți că am luat o parătură, avem nevoie de oameni de ăștia. Avem nevoie de oameni de ăștia care să te ia la 11 metri când, știi, înțelegi? Ca să le discutăm. Acum, ce să zic? Să încheiem conferința aici? Să mai lăsăm pe părinte să... Cum se zice? Hai, ne că lăsăm, dar... Bă, în primul rând, pe el l-am vrut aici la conferință. Voi sunteți aparținători, mă terminați cu prostiile, da? Deci, bă, părinte, cum se zice? Fă vecernia, sau cum se zice la... încheierea de ceva. Sau cum se zice? Să mai piară dracii. La mine e simplu, adică oricum crăpăm. Ideea... Oricum crăpăm, că nu e la noapte, că nu e peste un an sau că nu e, o să fie peste 50 sau mai mult, să nu mai fie frică să mor. Și măcar să nu mai muriți de ciudă. Adică că toți ăștia care lucrăm la godporație sau la corporație, hrănim așa frustrări oricine. Deci lăsați. De la cel mai înalt nivel, tuturor ne este frică de ceva. Și atunci, dintr-o dată, nu este nebunie, nu e teribilism, e pur și simplu bucurie. Atunci când nu găsesc puterea în mine, că nu am în mine, că nu am inventat eu puterea, știi că ți-o dă altcineva. Când știi cine ți-o dă, ești pe cai. Sau pe îngeri, sau pe ce vrei. Și atunci, marea mea putere e să învii oameni. Asta este. Dar normal că nu dau de la mine, că dacă aș da de la mine aș fi mai zgârcit. Când dai de la altcineva, adică e minunat. Că dai din materialul... Așa e și în corporații. Știi, nu dai de la tine, dai la... Da. Atât, gata, am încheiat.
Stați așa, mi-am adus aminte. Apropo de lipsa asta de etică și integritate, să bat obrazul așa companiilor care fac whitewashing, pinkwashing, greenwashing. Știu că e la curent așa cumva să pretindem că suntem feminiști și angajăm femei și angajăm persoane din LGBT și oameni cu, nu știu, altă religie, altă culoare, când în realitate, nu o zic că e o statistică, nu am, dar am auzit o mulțime de experiențe, oamenii simt că sunt acolo pentru a bifa o directivă europeană sau pentru a da bine pe Instagram. Și asta trebuie să se oprească, pentru că este groaznic. Nu voiam să o termin așa, dar... Na. E foarte bine că ai zis așa, că într-adevăr, știi ce apropo de sufletul oamenilor, există în absolut toate corporațiile, există niște oameni integri, etici, care au de plătit rate, care așa, pentru ei o bătălie cumplită să facă ce zici tu. Și își calcă pe mândrie, unii demisionează, alții reușesc să schimbe culturi. Nu i-aș condamna pe toți la moarte, ca să zic așa, ci încercăm să-i ajutăm. Întreabă de câte ori am fost să conving board-ul unei companii că nu-i bine ce fac, pentru că m-au rugat din suflet oamenii de la marketing. Din ce în ce mai des se întâmplă asta. De ce? Vine chinezul. Și pe chinezul ascultă. Înțelegi? Nu am schimbat de cele mai multe ori nu se schimbă, că e foarte greu, dar am plantat sămânța aia, am îndoieli. Și că m-au chemat oamenii de la marketing. E o diferență când o faci pentru că o simți și când o faci din scârbă pe hârtie. La asta mă refer. Asta corect, voiam aici, să... da. În rest, nu e ușor și durează până se întâmplă. Măi, deci bubuie telefonul de la colega Milena și colega Ștefania, colega Ana și toți colegii noștri că trebuie să încheiem conferința. O zic cu mare tristețe că trebuie să o încheiem, de fapt cu mare bucurie, că cu ăștia am mai terminat niciodată, la cât îți de nevorbiți. Uitați ce parteneri frumoși de logistică avem. Noi n-am vrut sponsor la conferința asta din diverse motive și cumva ne-am trezit cu ei, că sunt parteneri minunați. Aqua Carpatica, Five to Go, Siviero Maria. Băi, ce ați făcut, mă, când citeam? Acum îmi dau semn că trebuie să... Da, Sticărești și Jumare Production. Uite ce logo frumos a făcut domnul Jumare la Production. Sunt parteneri de logistică. Niște oameni tot foarte faini toți, că de-aia au ajuns așa. Eu trebuie să vă mai zic că aveți cartea lansată proaspăt, un ghid de digital, e foarte bun, foarte bun. Dar vreau doar atât să mulțumim foarte tare, sunteți super simpatici și mă bucur că ați acceptat invitația noastră. Vreau să vă zic că, în caz că n-ați înțeles cu ce ne ajută discuția asta de aici, să înțelegem de ce nu mai avem rezultate de marketing ca pe vremuri, deschidem clinică de psihologie împreună cu doamna mea în perioada următoare și vă așteptăm pe acolo. Că e foarte important să înțelegem încă o dată că clientul nostru final e omul. Dacă omul nu e bine și noi nu suntem bine ca oameni, făcând marketing pentru oameni, ceva o să crape exact cum zicea Gelu în următorii ani. Și să sperăm că nu suntem noi cei care crăpăm. Că după aia se bucură părintele că ne face exit. Doamne ajută la toată lumea! Și Doamne ajută-te!